avea un avantaj de 3-2 Tangriev. S-au întâlnit ultima oară în 2009, atunci a câștigat ultima oară Abdullo Tangriev în sferturile de finală ale turneului de la Moscova. În albastru este Barnabor, un sportiv tânăr care, vă spuneam, în 2008 reușise doar locul 5, a încercat o contră din brațe, n-a reușit să-l încarce cum trebuie. Tangriev obținea locul 5 anul trecut și un bronz în 2007 la Rio, în întrecerea Open. Este un atac bun și în prima fază s-a punctat cu Ouazari. Publicul era de partea uzbehului Tangriev. Dar acel Ouazari a fost anulat. S-a considerat că acțiunea de atac nu începuse în spațiul regulamentar. Barnabor și Abdullo Tangriev în finala campionatului mondial de judo categoria Open. Mai puternic în prize a fost Tangriev. Simte acest lucru Bor, care încearcă procedee de ași și acum este Ippon. Acum este Ippon cu 2 minute și 15 secunde înainte de finalul întâlnirii. Aplauze din partea publicului, doar argint pentru Barnabor. Cea mai bună participare a sa în întrecerea campionatelor mondiale la categoria Open. Aplaudat în picioare campionul mondial Abdullo Tangriev din Uzbekistan. Iată, tot pe contră, de data aceasta procedeul începuse în spațiul de luptă. Foarte puternic uzbehul. Nu s-a mai intrat în prelungiri. Priză bună luată de Tangriev și o proiectare care i-a adus medalia de aur și cecul în valoare de $25.000. Am avut un campionat mondial la Tyumen în Rusia, organizat excelent, cu foarte bune condiții. 3500 de spectatori au venit în ambele zile. Iată ce ne spune și câștigătorul. Toate gândurile mele și eforturile mele vor fi pentru anul viitor la Jocurile Olimpice de la Londra, pentru că eu am o medalie de argint și cred că pot mai mult. Îmi doresc titlul olimpic și până atunci însă mai am mult de muncă. Așadar a fost campionatul mondial de judo de la Tyumen din Rusia. Următoarea ediție va avea loc în Brazilia, iar următorul concurs de judo la DigiSport pe 19 și 20 noiembrie, turneul de Grand Prix de la Amsterdam, transmis ca de obicei de DigiSport. Meciurile pentru medalii, semifinalele și finale.